Simbolul oricărei sărbători de iarnă este bradul. Fără el nu poți face o sărbătoare adevărată. Și acum nu mai este nevoie să mergi în pădure cu toporul, să-l cauți pe cel mai frumos sau pe cel mai mic. Poți să vii în magazin și să îți cumperi un brad frumos care o să stea și la anul și mulți ani înainte. Bineînțeles, vorbesc despre brazii artificiali, pentru că nu suntem părtașii distrugerii naturii pentru oricare ar fi sărbătoarea. Am venit la supermarket ca să aflăm cum alegem corect bradul de Crăciun. Și aflăm asta de la Nicolae Olărașu, inspector la Direcția Control Produse Industriale și Servicii a Agenției pentru Protecția Consumatorului. Bună ziua! Așadar, ce trebuie să știe un cumpărător atunci când merge după brad nu la pădure, ci la supermarket? Exceptând preferințele consumatorilor privind modelul, culoarea, înălțimea, este recomandabil să alegem un brad deja montat. Adică ar trebui suportul să-l mențină intact fără să se legene? Sigur. În cazul brazilor mai voluminoși, recomandăm un cadru metalic de susținere pentru a evita situații neplăcute. Bine, suportul este clar. Cum ar putea afla cumpărătorii că brazii sunt inofensivi pentru copii? Pentru că, în primul rând, pentru copii se cumpără ei. Un producător de bună credință va indica pe produs compoziția sa, fie din PVC sau din alte rășini petroliere. De obicei, ele sunt foarte inflamabile, cu recomandabil de a se instala departe de o sursă de foc. În majoritatea cazurilor sunt prezenți și metale grele, precum plumbul, și recomandăm după instalarea acestuia să se spele pe mâini cu săpun. La miros. Mirosul ne poate spune ceva? Foarte simplu, mirosim bradul și dacă depistăm prezența mirosului specific a produselor chimice, atunci bănuim că este un produs mai puțin sigur. Forma crenguțelor bradului contează? Ar fi bine să alegem unul cu ace mai pufoase, mai puțin pufoase, cu crengi mai multe sau mai puține? Recomandabil este distanța dintre ramuri de a fi de o jucărie minim. Adică să nu fie prea des, pentru că de altfel nu vom putea pune jucăriile. Cu siguranță. Am înțeles. Mai vorbim și despre atunci când am ajuns totuși acasă, am instalat bradul și nu ne place sau cade sau cad ramurile. Ce se întâmplă? În cazul procurării deja unui produs și depistăm că este unul neconform, sunteți îndrept să vă întoarceți cu cecul la vânzător, să cereți restituirea contravalorii sau a bunului, sau unui alt bun. Timp de o anumită perioadă? Un produs neconform puteți să-l întoarceți pentru o perioadă mai îndelungată. Mai îndelungată decât acele standard 14 zile. Conform se întoarce în 14 zile, dar unul neconform se întoarce când depistăm neconformitatea, da. Fapta doveditoare aparține agentului economic cu expertiză juridică. Eu vă mulțumesc foarte mult, iar acum nu-mi rămâne decât să vă urez sărbători fericite, pentru că bradul deja știți cum să-l alegeți corect.